105,6 FM. O și viață și se seară, la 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 la. O petrece lume iară, la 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 la. Zice banda te răsună și-mi face inimă bună, la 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 la. Și cine m-a ascultat, la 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 la, parce din suflet le-am dat. Ziua ta vreau să-ți învinge, la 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 la, păstanda până aici, la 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 la. Lume bună, lumea mea, lume dragă, lume, mă închin în fața ta, lume draga mea. 105,6 FM. Sărbătorește alături de noi 85 de ani de Radio România și 17 ani de Radio Reșița. 8 august în Parcul Tricolorului cu interpreți de fală: Dana Gruescu, Maria Mirusorescu, Luminița Jucu, Oana Tomoioagă, Mitru Teleagă, Petrică Miulescu, Irimică, Ramona și Georgiana Vița, Nicu Novac, Liliana Laichici, Nicoleta și Andreea Voica. Mulțumesc, dragă lume, la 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 la, că mă asculți cu gânduri bune, la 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 la. Radio România Reșița. Pentru tine.